Bună seara tuturor! Bine ați venit și în ziua 2 din săptămâna noastră de îndrumare. Probabil că o parte dintre voi o știți deja pe Crina, dacă nu o să o rog pe ea să-și facă așa o scurtă introducere, măcar să afli lumea despre ea. Eu îi sunt recunoscătoare că e alături de noi în seara asta și a fost cumva unul, nu cumva, sigur, primul din oamenii care m-au ghidat spre mine, da, să învăț ceva despre mine. Așa, Crina, îți dau cuvântul ca să nu mai lungim prea mult și îți mulțumim încă o dată că ești alături de noi. Deși vorbesc vorba aia în public de foarte mulți ani, încă nu mi-e foarte confortabil să vorbesc despre mine și să le spun oamenilor cine sunt, ce să le spun oamenilor că sunt în afară de o ființă. Da, și de acolo încolo, na, ar fi de o experiență umană, adică dincolo de toate specializările și supra-specializările pe care le-am făcut, îmi place să cred despre mine că sunt un om, ca toți ceilalți care învață, care are zbaterile lui, care are căutările lui și asta m-a dus la un moment dat să mă trezesc că am 4 copii aduși pe lume și na, că am trecut printre ei căsătorii, că am mai rugat niște sarcini să plece înapoi, că îmi dădeam seama că nu mai am resurse atenționale și de niciun fel să mai pot îngriji și alte ființe. Îmi dau seama că putem vorbi cu corpul nostru și să ne asculte. La un moment dat, dintr-un medic din ăsta spălat pe creier, au avut grijă viața să mă poarte prin tot felul de experiențe, să-mi arate că suntem infinit mai mult decât un sac de formule chimice, în care cineva să mai bage niște formule chimice. Și, na, asta după ce i-am dat tatălui meu citostatice și raze și am fost un doctor impecabil și a murit. La fel ca și ceilalți frații ai mamei pentru care am respectat protocoalele. Am încercat pentru tata inclusiv să aducem chestii foarte scumpe din străinătate și tot a murit, adică în ciuda sumelor astronomice de bani pe care le-am dat. După care am trecut eu prin cancer și de la prima la a patra oară n-am folosit nimic din ceea ce mai recomandă sistemul medical pentru că nu mai credeam în ele, pentru că văzusem degradarea și am zis, Doamne, dacă vrei să mă omori și tu unde mă găsești? Între timp am treabă și mi-am dat seama că eram atât de nefericită încât dacă aș fi fost Dumnezeu, m-aș fi luat și pe mine de pe pământ. Adică mi-aș fi curmat într-un fel toată suferința, agonia. Și am zis, vreau să știu adevărul, dacă putem fi fericiți, dacă putem să ne vindecăm de boli, dacă există relații fericite, pentru că îmi dădeam seama cumva, deși știam medicină, știam că ăștia, profii mei nu puteau să-mi răspundă la niște întrebări. De ce, de exemplu, tatăl unei prietene care era preot, de ce a făcut cancer, frate, și a murit? De ce nu? Adică, omul ăsta nu a fumat, nu a băut, nu a făcut abuzuri de nimic, nici de sex, nici de ele, adică, un om pitat lui Dumnezeu, de ce ar face cancer? No, și aveam tot felul de întrebări și tata era un om foarte bun și de ce ar fi făcut cancer și ar fi murit? Și despre mine spunea lumea că eram un om foarte bun și totuși de ce am făcut cancer? Oare cancerul e o boală pentru oamenii buni pe care să ia Dumnezeu de aici? Și îmi puneam tot felul de întrebări. Adică eu cred că de mică am pus tuturor tone de întrebări și am făcut cu capul, pentru că evident nu știau să-mi răspundă, nu răspundeau nici lor. Care e sensul vieții? De ce ne naștem? Unde se duce vântul când nu bate? Tot felul de întrebări de astea inteligente. Și ai mei, dragi de ei, pun să scoată cămașa, mai taci, fată, mai du-te la tatu, știți povestea cu bulă, du-te la măta, du-te la frate, du-te la bunică, dar noroc că eram mulți în casă. Eu am crescut și cu bunicii și cu familia surorii tatălui, deci practic eram o grămadă pe care eu puteam să întreb, dar de la care aveau și așteptări, apropo, diferite de la mine și care aveau și nevoi diferite pentru mine și viața mea, proiecții diferite pentru mine și viața mea și era foarte dificil să pot să îndeplinesc toate solicitările lor de a fi pe placul fiecăruia. Și încet, încet am ajuns, dincolo de facultatea de medicină, să o salvez pe mama, m-am trezit cu 4 copii, m-am trezit cu 3 divorțuri, m-am trezit cu un sentiment teribil de eșec. Pentru că mă uitam la bunicii mei care își aniversaseră al 75-lea an de căsătorie, a părinților mei care au trăit împreună până când moartea a despărțit. Și asta m-a făcut să mă gândesc că, băi, eu după primii 7 ani am divorțat, după aia după încă 5 am divorțat. Eu cumva la mine relațiile nu durau mai mult de 7 ani și mă gândeam, zic, uai,
nu, uite-te, ăștia au reușit să stea împreună. Dar mi-am dat seama că, băi, până la urmă, eu sunt eu, experiențele mele și puterea mea este a mea și dacă eu atât am putut și chiar cred că m-am străduit, asta a fost. Multă vreme m-am judecat, mai ales că era greu să crești singură 4 copii, mai ales că nu primeam nici pensie alimentară, era într-un fel. Murise și tata de cancer, că îi dădusem citostatice, adică practic călătoria mea prin viața medicală nu a fost chiar roz. Am trecut de la o familie care trăia într-o abundență, că tatăl meu era foarte bine plătit, făcând depozite de armament și tot felul de alte cele, până la faptul că, na, de ziua lui fiică mea, când a făcut 5 ani, nu puteam nici să-i cumpăr o banană. Adică, întrebând-o ce vrea, a zis că vrea o banană, m-am uitat la mama, zic ce facem și mama a zis, du-te, cumpără o banană și nu mai avea, adică că nu mai puteam să cumpărăm și o pâine. Adică, cumva, am trecut de la abundență la super sărăcie. Am făcut multă școală. În momentul în care eu am avut bani și cât timp voi avea bani, cred că o să investesc în a învăța. Și asta am făcut. Am făcut foarte multe cursuri. Am dat, când am avut sute de mii de euro pe cursuri, pe a merge pe toată planeta asta să învăț de la oamenii pe care am considerat eu cei mai înțelepți și mai școliți și mai care pot să rezolve probleme de la nivel de sănătate, la nivel de relații, la nivel de orice. Aveam eu o provocare, căutam oameni care pot să o rezolve, inclusiv să mă ajute să înțeleg de ce Dumnezeu, eu câștigam foarte mulți bani și ajungeam în foarte scurt timp să iau bani împrumut de pâine de la asistenta mea. Și ea zicea, eu nu înțeleg. Și pentru că dădeam toți banii aia, pentru că nu credeam că mi se cuvin. Atâta timp cât primeam bani de la oameni bolnavi. Și încet, încet am înțeles programele pe care le aveam, cum am fost programați din familie, din copilărie și cât de mult contează, de fapt, copilăria noastră, deși nouă, ca adulți, mi se pare că nouă și ce lasă că am fost prost în copilărie, acum ați deștept, dar ne cam facem capul mare și uităm că ceea ce contează cel mai tare sunt aceste atașamente ale noastre, că vom fi întotdeauna atașați și că cel mai mult contează pentru noi, ca adulți, să ne conectăm între noi și să învățăm să ne autoreglăm, să ne coreclăm. Pentru că, așa ca animăluțe, avem niște creiere pe acolo prin capul nostru, trunchiul cerebral, no, zona de sistem limbic, cortexul, poate ți-ai auzit de astea. McLean e un tip care numește chestia asta modelul creierului triun și în care trunchiul cerebral sau elefantul este cel care a învățat ce-i bine și ce-i rău pentru supraviețuirea noastră. Inclusiv abuzul, dacă l-am primit de la îngrijitorii noștri, vom considera că e ceva normal și îl vom perpetua și vom atrage spre noi, în viața noastră, oameni, parteneri sau colaboratori care să ne abuzeze așa cum am fost abuzați în copilărie. Și noi nu știm, dar de ce naiba atrag tot așa ceva? Pentru că asta e familiar ca supraviețuire elefantului tău, trunchiului tău cerebral. Da, lumea zice, bă, dar zici că m-am măritat cu tata și el zice, parcă ești mama, știi? Sau măta, sau... Deci, oricum, niște similarități din astea foarte puternice și zicem, bă, dar incredibil de mult, da? Seamănă persoanele astea cu persoanele noastre de atașament. Și pornind de la asta și de la faptul că noi avem un cortex, da? McLean îl numește călărețul, cel care învață să-și călărească elefantul, adică noi suntem cei care învățăm să ne călărim acest creier care are resurse. Are resurse foarte multe, însă le folosește bine atâta timp cât călărețul are și el resurse. Călărețul ăsta e o parte a creierului care are o vechime mult mai mică, da? Și practic este de, să zicem, de 100 de ori mai tânăr, da? Și atunci avem și mult mai puțină experiență cu el. Plus că noi abia acum avem niște funcții din astea profunde cognitive și o, să zic, abilitate de a dezvolta strategii elaborate. În timp ce elefantul are niște strategii foarte simpliste. E bun, e rău pentru supraviețuire. Îți dă resurse, nu-ți dă resurse. Da, fuge, se luptă sau face pe mortul. În timp ce creierul ăsta cu strategii elaborate, ca să dea niște soluții, are nevoie să facă multe conexiuni neuronale. Dacă vorbesc prea repede să-mi spuneți că deși din Ardeal, eu cam dau din gură și nu, mai scoateți-mă din priză și ziceți-mi, băi, mai încet sau aici n-am cuplat.
No, și adică cumva fac o introducere până mai vin și ceilalți. Să-mi zici tu, Adina, când crezi că oricum au apărut oamenii. Putem Și, începe. ok. Și Putem pornind începe la ca partea să... asta cu creierul și călărețul, avem nevoie să învățăm cum funcționăm de fapt, să înțelegem de ce nu-i deloc indicat seara, când noi ne-am consumat toate resursele călărețului, să avem niște discuții. Pentru că vom ajunge să ne certăm. Nici celălalt nu știe să ne spună ce-l doare, decât sub formă de reproș, critică, alte cele, pentru că i s-o consuma resursele de-a lungul zilei. Noi cel mai bună resurse are grijă sistemul să ni le dăm pe job, pe muncă, pe orice altceva decât pe familie, pe copii, pe dezvoltarea personală. Și atunci ajungem epuizați acasă când așteptăm să ajungem după jobul ăla în care ne-am dus să facem bani și ce știm noi să facem. Unde facem sau nu facem efort, de obicei facem. De obicei șeful, colegii, tascurile pe care le avem similare în biologie, ca și cum ne-am întâlnit cu lupul. Și, din păcate, dăm resurse și creierul nostru e inundat în cortizol. Cortizolul e un hormon de stres. Cortizolul și insulina sunt hormoni de stres și se activează atunci când noi avem nevoie să fugim. Numai că noi fugim pe loc pe tastatura de la calculator și, din păcate, nu realizăm că cel mai bun timp al vieții noastre îl dăm pe altceva decât ceea ce contează cu cel mai mult pentru noi. Și ajungem să ne certăm acasă, să avem relații proaste cu copiii, să avem relații proaste cu partenerii, cu vecinii, cu ceilalți, pentru că tot ce am avut mai bun am dat deja la job, în prima parte a zilei. În loc să învățăm cumva să alocăm primele ore pentru noi, pentru cunoașterea noastră, pentru a ne pune întrebări, dar nu, acum dacă ne uităm la toată mașinațiunea și programele în care am venit, ține de noi să ne găsim puterea să facem curat acolo. Așa că o să mă întorc la întrebarea ce știți voi despre atașamente? Da? Cu Bowlby zicea că e singurul lucru care ne însoțește de la naștere la mormânt, pentru că și noi ca adulți avem nevoie de alți oameni, suntem ființe sociale și de asta ne doare atât de tare când celălalt nu știe să răspundă nevoilor noastre de atașament. Ce sunt nevoile de atașament? Sunt nevoile de a ne simți în siguranță, de a ne simți conectați la ceilalți, de a ne simți înțeleși, auziți, văzuți, importanți, să avem sentimentul că contăm pentru celălalt. Simțiți asta în viața voastră cu persoanele semnificative, că vreți să fiți văzute, că văd doar Doamne. Da? Important să fiți văzuți, să fiți auzite, să aveți sentimentul că celălalt vă înțelege. Și cât de des obțineți asta și cât de ușor. Da, nu, faceți-mi un semn, obțin ușor, așa și așa, nu prea. Da, că măcar mi clar. Da, uite, mulțumesc, Elena, de onestitate. Da, uite, nu prea. Mulțumesc că scrieți în chat. Da, deci, practic, nu prea. Da? Avem nevoie de ele, dar nu știm să obținem prea ușor asta. Și nu le obținem prea ușor și o să vedem de ce. Pentru că, în general, femeile, în funcție de educația pe care au avut-o, au fost mai emoționale și au putut să-și exprime emoțiile și asta le creează, dar nu tot timpul. Există trei tipuri de atașament și le știe cineva, așa, ca să facem o discuție, să nu vorbesc doar eu, că mie mi se pare așa ciudat să vorbesc, să țin curs. Adică, cum ziceam, le puteți găsi toate informațiile pe internet și aș vrea să știu ce știți voi, pentru că nu poate fi niciun răspuns greșit. Da? Să ne gândim cum au apărut atașamentele. Da? Uite, să zicem, cel mai ușor atașament, care are cel mai puține probleme, este atașamentul anxios. Apoi există, uite așa, securizantul e primul, anxiosul, evitantul și dezorganizatul. Da? Deci, practic, sunt 4 stiluri de atașament. Hai să ne gândim cum au apărut ele. Cum poate cineva să aibă un atașament securizant? 100% securizant ar trebui să fie un pic roboțel. Da? Nu există oameni care 100% securizați, oameni care nu reacționează, care nu se supără, pe care nu-i doare nimic, dar ei au și învățat în paralel să se autoregleze sau să ceară coreglare. Asta îi face securizanți. Dar n-au avut traume mari ca să ajungă dezorganizați. Uite, deja vă dau din casă.
Nu, te-am văzut că știți despre ele. Hai să vorbim despre un atașament securizant. Cine vrea să ne zică cine a scris în chat? Dacă puteți vorbi. Sau să vă întreb cum se simte la voi când nu reușiți să obțineți de la ceilalți să fiți văzute. Cum se simte și unde se simte asta în corp? Când încerc să mă fac văzută, auzită, uite cum încerc eu acum, să mă fac văzută, auzită, înțeleasă, ei, nu vreți să colaborați cu mine. Dar cum e pentru voi când nu reușiți să ajungeți la celălalt? La mine, bună seara. Bună, Elena. Zona asta. O simți acolo și cum o simți? Ca și o intensitate care se mărește, se micșorează. Eu, nu știu, voi auziți bine pe Elena? Oare numai eu aud slab? Cred că țin mâna pe microfon. Ce am făcut? Stați un pic. Bluetooth-ul era de vină. Acum cred să mă auziți. Eu aud la fel. Da. Poate dacă stai mai aproape de microfon, Elena. Sau vorbea sonorul interior. Da, oricum, toată aprecierea că ai spart gheața și ai... Că zilele astea mă frământă gândurile astea și mi se pare că învățând în anii ăștia din ce apuc, de unde apuc, simt că nu mai sunt așa ca înainte. Deci erau mai puternice când simțeam că nu... Dar nu am înțeles cum se simte la tine. La mine n-a ajuns. Pierd. Așa cumva, în zona plexului solar. Se mărește, se micșorează, deci ca și o... Așa mi-a venit acum să zic. Și când simți chestia asta, da, imaginează-ți o persoană din asta dragă ție, la care ai vrea să ajungă ceva de la tine, să te înțeleagă, să te audă, să te vadă și nu reușești. Dar ce-ți spui despre tine? Că nu sunt văzută, înțeleasă. Și despre celălalt ce-ți spui? Că nu mă vede. Și cum e celălalt când nu te vede? Cum e? Nu știu. Vă invit să vă gândiți la situații concrete, da? O situație cât se poate de concretă, că erați la volan și celălalt era în mașină și comenta, sau că erați în bucătărie, ați gătit, lumea a mâncat, o plecat și v-a lăsat în bucătărie cu toate oale, cratițe, farfurii, că ați făcut curat și ceilalți au făcut mizerie și nimeni nu a observat că voi tocmai ați făcut curat și ceilalți au intrat așa ca la gară. Orice situație, sau că nu v-ați simțit foarte bine și celorlalți au venit banii, foamenii, nu știu ce, tu ai zis că te doare capul, dar nu i-o păsa nimănui, sau, o situație concretă de viață. Da, câinele s-o căcat peste tot, voi trebuie să adunați după el, adică orice vă face să simțiți că nu ajungeți la celălalt, pentru că noi de obicei ne spunem niște cuvinte mai puțin elegante și frumoase de cum ai zis tu, că hei, nu mă vede, nu sunt văzută, asta o spunem așa, știi, să dea bine pe sticlă. Dar de fapt, ce-mi spun? Nu-s destul de... De ce nu mă vede? Nu știu să zic. Că nu sunt importantă, că nu merit, că nu sunt destul de bună. Sună cunoscut pentru cineva genul ăsta de conversații. Că nu sunt în stare să mă fac văzută. Sau, și ne spunem despre celălalt ce? Raluca, tu ce-ți spui despre celălalt când nu te vede și nu te aude? La mine, bună seara, la mine mai mult, mie primul lucru care mi-a venit în cap a fost o situație de la muncă sau situații constante de la muncă, unde eu știu că lucrez cât pot și dau tot ce pot și automat nu sunt văzută sau apreciată. Așa, și nu sunt apreciată de ce? Ceilalți mă iau, cum zice englezul, take for granted, pe românește mă iau așa. Exact. Adică au impresia că viața mea, munca mea și tot ce fac li se cuvine, așa ar trebui să fie și nu vede nimeni de fapt cât de mult efort faci tu.
Nu În primul apreciază nimeni asta. Până acum ceva timp, treaba asta m-a afectat enorm de tare, până a fost unul din motivele pentru care am intrat în burnout de 2 ori. Acum, nu știu dacă mă gândesc că în urma lucrurilor pe care le-am tot învățat în ultimii 2 ani, acum când observ că se întâmplă, îmi dau seama că asta e firma, ăștia sunt oamenii, eu fac ce știu că pot să fac și eu sunt mulțumită și mândră de mine de ce am rezolvat și mă bucur singură și mă încurajez singură. Nu mai aștept, că știu că n-am de la cine. Foarte tare. Am sucit, Wow. am reușit nu știu cum. Mai sunt momente într-adevăr în care mă afectează și, cum a spus și Elena, tensiune în piept, ca o tensiune, așa, ca o trag aer în piept și zic da, adu-ți aminte pentru ce firmă lucrezi, mergi mai departe și aia e, nu contează. Uite, asta în psihoterapie se numește autoreglare. Tu ai găsit în tine niște părți mai conștiente care au putut să zică părții alea mai infantile elefantului, hei, oamenii ăștia nu te văd, lucrezi pentru firma asta, faci o treabă bună și chiar dacă ei nu te văd, tu apreciază-te, nu vrei să pleci de aici, poate îți place ce faci, chiar dacă oamenii sunt de așa natură încât să nu vadă. Exact, și sunt Dar conștientă. tu ai cerut, am o curiozitate, tu ai cerut vreodată să fii validată, văzută sau doar aștepți? Nu am cerut în mod special să fiu validată sau apreciată, am cerut mărire de salariu. Ok, că asta pentru tine însemna o apreciere a muncii pe care o depui. Da, pe care n-am primit-o, că dacă tot o iau din burnout în burnout, n-am când să demonstrez că merit și mărirea de salariu. Dar asta ar fi un exemplu de la muncă, iar în familie întotdeauna am așteptat validarea mamei în special, pentru că în toată copilăria, comparată cu sora mea, care totul era perfect și eu nu eram perfectă, mare parte din viața mea m-am zbătut să fiu văzută ca sora mea. Am realizat într-un final că suntem două persoane diferite, că ea ce face ea e bine pentru ea și eu nu trebuie să am ce face, eu nu trebuie să fac ce face ea, pentru că mie oricum nu-mi place ce face ea. Mie îmi place altfel să-mi trăiesc viața decât îi place ei. Și atunci, sau cum a ales, iar acum deja nu mă mai afectează atât de tare încât să las să mă afecteze. La fel am început ușor să-mi reglez și partea asta și să știu că da, așa sunt, fiecare persoană e așa cum e și nu înseamnă că e despre mine neapărat. Pentru că fiecare își vede de viața lui și nu-l interesează atât de tare cum mă fac ei pe mine să mă simtă, indiferent că de la familie sau de la muncă sau... Ei își văd treburile de treburile lor și își dau cu părerea câteodată fără să fie întrebați și asta e, asta știu ei despre viață, fiecare ce știe el despre viață, eu fac ce știu eu despre viață și nu văd nimic greșit în asta. Dar au durat ani de zile până am învățat să fac treaba asta și încă, pe aici pe acolo, încă mă mai afectează, dar îmi reamintesc că, stai un pic, că important e ce simți tu și cum simți tu și nu ce spun alții. Asta înseamnă că la tine reușește să se activeze și să-și păstreze resursele, da, în mod antrenat, călărețul ăsta și să te autoregleze. Foarte tare că ai reușit să faci asta. Dar încă o dată a durat asta foarte înseamnă mult. o securizare a atașamentului. Apropo de faptul că tu ai venit, da, tu ai pornit de undeva în care atașamentul tău nu era securizant, tu nu puteai să te conții, probabil sufereai destul de tare fiind comparată cu sora ta. Anxios, ăla era. Da, anxiosul, da, că ăla e ambivalent. Când te compară cu ea, te critică, te nu știu ce, când fie te lasă în pace, fie un pic te laudă și pe tine. Dar oricum nu ești la fel de perfectă și tot mai e de lucru ca să ajungi acolo și ăsta e ambivalentul, anxios, nu am făcut bine de data asta. Caută mereu validare, caută mereu apreciere, caută mereu, nu, dai destul de bine. Adică gen să ajungă și el să poată liniști, numai că
inițial o fac alții, după aia și-o face singur și extraordinar că ai reușit să ajungi în punctul în care să poți să te oprești, să zici, ok, ăștia sunt oamenii de la job, da? Și aici chiar vedeți prin exemplu dat de Raluca un mod prin care cineva a reușit să treacă de la un atașament anxios în care nu ești destul de bun, să schimbe conversațiile mentale. De ce vă întrebam unde simți în corp? Cum se simte asta, da? Ce-ți pui în capul tău? Și vedeți ce-și spunea înainte. Bă, mă comparau cu soarta mea, bă, nu știu ce, nu eram destul de bun. Dar am ajuns sau la job, nu mă apreciază ăștia, nu știu ce. No, și am cerut mărire de salariu, dar n-am primit-o, că trec dintr-un burnout într-altul. Deci aud câteodată, totuși te afectează destul de tare încât să ajungi la un burnout, își mai scoate capul anxiosul. Da? Și îl scoate binișor să dai în burnout. Cu toate astea, cel puțin vorba ta în ultimii 2 ani ai început să schimbi în mod destul de vizibil conversațiile. No, schimbarea conversațiilor rulată destul de mult și cu practică, la un moment dat duce la efectiv activarea unui nou stil de atașament, ca tu să te simți cu adevărat bine cu tine și să verifici, bă, nu m-au văzut ăștia, dar cum se simte în corpul meu? Că e una ce îmi spun, e foarte bine că pot să mă opresc și să-mi spun, ăsta e primul pas extraordinar, să oprim escaladarea, dar reactivitatea. Asta e deja un pas extraordinar ca să văd că, hei, nu mă ajută la nimica, să mă bombăn pe mine și să-i bombăn pe ei, n-ajungem nicăieri. Și atragem în viața noastră oameni de la care să învățăm, așa cum probabil că ai atras și tu, Raluca, că mă gândesc că ori îți piscă ție o grație divină, ori ai auzit pe alții cu genul ăsta de conversații și să zici, bă, da, eu de ce nu pot să gândesc așa? Că realitatea e că, bă, sormea, eu. Până la urmă n-aș schimba viața mea pe a ei, că nu-mi place ce face, chiar dacă, să zic, e în acord cu valorile părinților și ei o idolatrizează să le fie de bine, dar eu sunt ok cu viața mea și nu aș schimba-o, adică na. Sunt ok cu jobul ăla pentru diverse chestii, chiar dacă oamenii nu sunt neapărat ceea ce mi-aș fi dorit de acolo. Și genul ăsta de observare, că tu ai folosit cuvântul observ. Da, da. Și asta e foarte tare pentru că oamenii nu mai au timp să observe, fiind mereu într-o agitație. Dar tu te-a ajutat burnout-ul să stai pe fundul tău cu minte și să începi să observi, să-ți dai seama, băi, cum am ajuns aici, să-ți pui întrebări, să cauți adevărul. Nu, pe mine m-au trimis niște cancere, pe tine un burnout într-o firmă, pe fiecare dintre noi ne trimite ceva, da? Ne dă stop, că n-au cu cancer, că nu te poți mișca, nu mai poți, când ai burnout și nu-ți mai vine nimic, și nu așa, Da. te oprești, că n-ai ce știi, vorba aia, te oprește viața și atunci începi să-ți pui întrebări și e extraordinar. Da? Și începi să observi, păi, hai să vedem ce s-a întâmplat de fapt aici, știi? Care e treaba? De ce sufăr așa de tare? Păi, uite că mama nu mă vede niciodată. Ok. Și câți ani am? Cât de mult mai contează pentru mine cea de... Câți ani ai, Raluca? 40? Da, pentru mine cea de 40 de ani. Cât de mult mai contează dacă mama mă va vedea sau nu vreodată? Mai sunt eu fetița aia mică care tânjește după atenție de la mama sau pot să mă autoreglez, cum ai zis și tu, băi, am viața mea și chiar n-aș schimba viața mea cu a lui soarta mea și n-aș vrea să fac ce face ea, numai să o mulțumesc pe mama, mulți ani, fain. Și asta să fie un, aha, wow! No, îmi pare rău pentru versiunea mică de mine că o suferit o viață întreagă încercând să fie ca sorsa, dar să-și dea seama că nu-i place, nu-i trebuie, nu iese și nici nu vreau. Da, și numai ca să-i mulțumesc pe ei mei. Dar în același timp îmi place cumva ce am devenit eu și nu m-aș schimba pe viața ei nicicum. Oh, ador acum ce sunt. Serios. Exact, ador ce sunt. Ce vreau, scuză-mă că te întrerup, ce vreau să menționez este că să ajung la stadiul ăsta în care să accept și să înțeleg lucrurile așa cum sunt, să le văd așa cum sunt. Mi-a fost de foarte ajutor o discuție, nu o discuție, multe discuții cu mama mea, să înțeleg punctul ei de vedere, să înțeleg de ce m-a
cu tot criticat și de ce m-a tot așa și de ce Ce-și nu m-a dorea băgat în ea de seamă? fapt pentru tine? Care era îngrijorarea ei legată Exact, de pentru tine? că Că dacă nu ești ca sorta, poate nu o să-ți meargă bine în viață. dar era și atenția pe care eu nu o primeam de la ea, dar sora mea o primea și zic, dar tu pe mine nu m-ai văzut, n-ai venit la nicio școală, n-ai venit la niciun nimic, eu am fost singură de mică, m-am descurcat singură și a zis, păi dar tu n-ai avut nevoie, Exact. tu te-ai descurcat singură. Și a zis, da, apropo dar de eu am unii fost au- singură. Aveam și acolo. Da, mama nu știa că tu te simți singură. Ea vedea că Exact. tu ești atât de puternică și independentă și toate cele. Da. Râdeam la un moment dat că, și am avut o discuție din asta inteligentă cu maica mea, că lui fratele meu mereu i-a zis puiul mami. Zic, mamă, tu știi că mie nu mi-ai spus niciodată puiul mami? Și ce mama, dar tu nu ești prostă ca ăla? Că ziceam, hai puiul mami, faia, hai, bate covorul, hai, du-te după pâine, hai, puiul mami. Ție n-aveam nevoie, că ți odată ți-am zis, nici nu știam de unde ai luat banii și ai zburat și ai venit cu pâinea. După asta trebuia, dacă nu erai tu și nu te găseam, trebuia să trag o jumătate de zi să facă ceva. Și pentru mine a fost mindfuck, că eu mereu am simțit cumva că mama pe mine nu m-a iubit ca pe el, că mie nu mi-a zis niciodată puiul mami. Numai Crina, du-te, Crina, fă, Crina aia. Și ziceam, bă, dar și vrut și eu să-mi zici puiul mami. Zice mama, dar nu puteam, că tu nu erai prostă ca asta. Da. Da. Bă, uite-te cât de mult am trăit o viață cu sentimentul că eu nu am fost niciodată destul de puiul mami pentru mama și nu mi-aș fi dorit să fiu puiul mami, înțelegând ce a însemnat pentru ea, de fapt, puiul mami. Atunci am realizat. Legănat și așa, mă, mi-ar fi plăcut să mă plânge de mama, dar nu că eram proastă, mulțumesc. Ce am vrut să spun este că prin conversația cu mama am realizat că toate lucrurile se întâmplau în capul meu. Exact. Și că ea avea alt punct de vedere, că sora mea și are alt punct de vedere și în niciun caz nu le interesează pe ele dacă eu fac sau nu ca sora mea. Nu interesează pe nimeni nimic. Atâta timp cât mi-e bine, atât contează. Și atunci am realizat cum mă tocam singură, lucru care automat s-a evidențiat și în relații, pentru că stilul anxios de stai că ce mă fac eu că să nu-l pierd pe ăsta și că nu știu ce, și stat în relații cu ani fără nicio relație efectivă, clară, dar stilul ăla anxios. Dar uite, acum că ai menționat că mă îndrept către ăsta cum ai zis că îi zice? Tu faci procesele pe care tu le descrii sunt practic limbaj de securizare. Cel puțin în relația cu mama, cel puțin în relația cu jobul și aud inclusiv despre parteneri. Hei, am stat atâta în relație fără să fiu într-o relație pe care să o simt ca pe o relație așa cum am eu un model în capul meu despre relație. Aici te-aș întreba ceva apropo de securizarea atașamentului. Tu știi exact ce vrei să trăiești într-o relație? Că nu, specializarea mea, că n-am apucat să vă zic de astea, nu, vorba aia, am făcut medicină, am făcut chimie, am făcut fizică, facultăți, am făcut psihologie, am făcut o grămadă de formări de psihoterapie, dar ceea ce iubesc să fac este terapia de cuplu, familie și copii, pentru că asta mi se pare foarte fain și îmi dau seama că toate bolile noastre pornesc de la problemele din relații. Și atunci mi se pare atât de fain să poți să ajuți oameni să ajungă unul la altul și să se vadă, să se audă și să-și dea seama că de fapt se iubesc sau că poate nu mai au valori comune, nu mai au vise comune și să se despartă într-un mod amiabil, într-un mod prietenos, într-un mod respectuos unul cu altul, spre binele lor și uneori spre binele copiilor sau a tuturor celor din jur. Și asta e atât de fain. M-ai întrebat dacă știu ce vreau de la o relație? Da. Cred că încep să-mi formez o idee. Încep să-mi nu o idee, o imagine. Încă nu m-am apucat să o pun pe foaie din mai multe motive. Mă rog, unul dintre ele e că... Dacă vreți, Adina, poate ne vedem o dată legat de partea asta pe relaționare cu... Hai să vedem ce vreți voi din relații și ce obțineți. Și de ce relațiile noastre nu arată așa cum ne-am dorit. Ar fi interesant, într-adevăr. Ar fi interesant. Facem. Ok.
No, foarte fain, Raluca ne-a descris stilul anxios, adică un pic din stilul anxios, ne? Pentru că anxietatea era că mama pe mine nu mă vede, dar ea reclamă, da, e acolo, e prezentă, hei, dar vreau, dar... No, după aia, adică asta face anxiosul, da? De asta se numește și ambivalent. Când pare sigur pe el, când cere, hei, e bine, mă mai iubești, sunt în siguranță cu tine și ai descris foarte bine și am stat într-o relație care nu era relație de frică că asta să nu plece. Da? Asta face anxiosul. De fapt, asta facem toți, o să vedeți. Toate stilurile de atașament în afară de securizant se tem că celălalt va pleca și voi rămâne singur. Asta este cea mai mare frică a noastră ca ființe umane, pentru că, cum ziceam la început, elefantul știe că nu va supraviețui singur. Nu va putea să și vâneze, să obțină hrană și să se și apere de unul singur. Și noi, ca ființe sociale, am învățat că împreună facem lucrurile mai ușor. Și asta e extraordinar. Hai să vedem cum credeți voi că s-a creat stilul ăsta anxios. De asta mi-am dat exemplu și mi-am permis să încep să vorbesc, pentru că m-am uitat un pic în urmă și am un pic mai mult și am observat că stilul ăsta anxios s-a dezvoltat din start de mică, când tata a plecat de la 3 ani și mai venea o dată pe an când și-aducea aminte. Mama era cu munca, cu treaba, nu mă vedea, o vedea doar pe soră mea. Și de acolo deja a pornit starea de anxietate de mică, care s-a transmis mai departe în relații și în relații, nu doar relații parteneriale, dar în general cu prietenii, să simt că aparțin de un grup, să simt că sunt văzută de un grup de persoane, de prieteni. Deci astea s-a plecat de acolo, de mică, s-au transformat, s-au dus în absolut tot ce însemna viața mea. Ce face un copil la care la 3 ani pleacă tata și, cum zici tu, mai vine din ani în Paști? Da? Ce-și spune despre el? O să spună că tata e rău? Nu, o să spună că e ceva greșit cu mine, că tata a plecat. Și care e frica următoare? Dacă tata a plecat, poate să plece și... La mine nu prea a fost cazul așa, pentru că mie mi s-a spus de mică cât de alcoolist era tata și știam că de-aia a plecat. Ok, și nu aveai o frică că ar putea să plece și mama? Nu, n-am avut frică. La 3 ani tu nu ai raționamentele I'm sorry, nu există. Pentru copilul mic a plecat tata, eu nu știu că tata e alcoolist la 3 ani, nu înțeleg că el pleacă de asta și cea mai mare a copilului să rămână fără vreun îngrijitor. Dar eu de când mi-aduc aminte, asta mi-aduc aminte, că am auzit în continuu moment în care încep să te suspectezi mai degrabă decât de un atașament anxios de unul dezorganizat. Și sunt convinsă că am avut din fiecare câte Pentru că ceea ce tu descrii la 3 ani, copil la care pleacă tata, se încadrează în regim traume, dar nu aș pune un diagnostic, dar nu patologizăm, nu diagnosticăm, ci doar vedem de la ce profunzime a durerii ajungem să ne securizăm din ce în ce mai mult atașamentul. Pentru că, în mod normal, cineva doar cu un atașament anxios ne ajunge în burnout.